Sal, fraților, ce faceți? Eu sunt Lei și bine m-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Am mai făcut o dată acest videoclip, dar a fost prea mare sunetul jocului și aici am ajuns cu videoul, dar în greșeală l-am șters pentru că n-au ce să fac cu el. Am avut unul extrem de mare și trebuie o să jucăm de la Dai. Și scuze, dar e cam târziu și mi-e cam somn. Filmez pe la 9:30. Bun. Bam! Frumos. N-am mai jucat levelul ăsta, nu știu cum e. Așa. E fucked up. Cum l-ai luat? Și trebuie să fac un vas să ia bombele. Ce frumos a fost. Bun. Dar acest joc trebuie să fii și concentrat. Dar nici puțin. Trebuie să fii puțin concentrat ca să nimerești ceva. Dacă nu, papa, nu nimerești nimic. Bam! Bine tu, mă! Bine, dacă mai... Tot ce trebuie să fac, uite, am terminat fetele și ăsta e un joc micuț și gratis. Bine, e micuț, e cam mare. Sincer, trebuie să mai omor singur, dar un singur. Oh. E câștigat. Ce trebuie să fac? Rampage. Acum trebuie să spil la stele. Boom! Yeah. Asta-i. Asta-i. Nu știu dacă ați văzut, fraților, asta. Mi-e trecut glonțul printre picioare. Să... Dați înapoi să vedeți faza asta. Deci... Nu cred ce s-a întâmplat. Cum s-a întâmplat asta? Nu știu. Dar s-a întâmplat. Ba, am 2 stele. Am 2 stele. Hai să vedem cu cine jucăm. Da, tot cu același. Sunt 3 personaje. Un băiat, care jucăm noi acum. O fată. Și... cineva... O mătușă, sau... nu știu cum să-i zic. Pentru că nu e tânără. E mai bătrână puțin. Și sper să dăm de ea în curând. Da, acum să nu la lol. I-am luat pe toți. Mai bine, asta nu se putea. Chiar nu se putea. Cred că dacă dau așa. Cum o la... A, pe la lol. Bun, aproape am făcut fetele, dar nu am făcut aproape deloc cei mai puțin grași. Așa. Ok. Știu unde s-o cade ele. Bun, am făcut fetele. Și uite ce spun mie să fac pe cei mai grași. Și ăștia zombie, cred. Că n-are cum să fie oameni adevărați. Sunt zombie. Și noi, într-o fel, am fost răți într-o misiune, să zic așa, în care să salvăm lumea de acest zombie. Nu are poveste, dar așa înțeleg eu jocul. Ui! Ei! Bă, eu am luat pe toți cei mai umflați și nu mi-a dat aproape pe niciunul. Dă-i! Mai băieții aia murder să iau. Aia mă interesează.
Oh, gata! Cool! Easy! Dă șmecher! Tu, blang, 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 iar piciorul ăla. Mi-a mai zburat piciorul puțin. Da, nu-i bai. Bun, cum să iau eu pe ala? Cred că dacă aș face ceva genul ăsta. Ui, ce frumos! Bun, eu umăr pe toți. Asta nu mai e frumos. Pentru că... Da, prima oară când am luat jocul, credeam că sunt oameni. Și ce să omor oameni. Dar nu! Deci nu... Da, și personajul meu dansează. Dacă n-ați observat. Dansează după ce... Da, mă. Am la dai nouă măcar. Și prima e și-o pe altcineva că nu mai pot. M-am plictisit de ăsta. Că eu îmi dau grămadă de timp cu el. Oh, nivelul curata! Dacă nu v-ați dat seama, eu mai avut jocul ăsta și înainte. Wow, deja am făcut crash. Bine. Așa am să zic că am făcut crash. Pe ce ți mai... Dolfani, zic așa. Aș vrea să dau aia, dar nu puteam. Uite, asta e cea... Ce am făcut? Habar nu ce s-a întâmplat la faza asta. Mi-a zis să nu dau nimic ca să... Nu, n-am priceput asta. Faza asta a fost ciudată. Bine, știu că l-am mai jucat, dar nu mi-l amintesc așa. A schimbat, a băgat update-ul, nu știu ce s-a întâmplat. Nu mi-l aduc aminte așa. Era mai nașpa înainte. Era mai nașpa și am vrut să-l iau și eu iară, să vi-l arăt vouă. Pentru voi special l-am luat. Bine, să mă joc, dar totuși mai mult pentru voi l-am luat. Ok, hai. Să curgă zombie pe... să cadă zombie pe jos. Cel mai mult am luat fete, lol. Bun, băieți aproape. Băieți am luat... Nu ai ce mă băieți. Vreau să iau doar băiatul. Să nu zică că eu mai fete. Da, n-am pus să le iau. Mama, am terminat deja. Bă, înainte nici măcar nu luam unul și acum ne-am luat pe toți. Mamă, ce mișcare, ce mișcare. Și vedeți, alte jocuri nu arată cum mi arată mie aici. Adică nu arată semne. O, mai băieții mai am. Ei, băieți. Preferații mei. Stați o secundă. Că am ceva de făcut. Ok. N-ați văzut nimic. V-am asasinat pe cineva. N-a fost bai. El și-a revenit. Cred că dacă iau pe aia doi, am luat. 1 cu 2, 3. Hai că i-am luat. Asta-i, mă. Ce, mă? Bă, eu îmi se roata. Bă, vreau să iau roata. Ce? Asta vreau să se întâmple. Bine, nici chiar așa. Vreau să se întâmple mai spectaculos. Mustang! Ultimul joc. Yes! Bă, dar nu mai pot să... Da. Cam atât cu acest episod. Astea la... Cea mai... Asta e cea mai bună armă. De tot jocul. Și... Mi se pare mișto jocul. Dacă vreți să continuați, dați un like. Serios, chiar aș vrea să dați un like. Mai ales să vă abonați. Mi-ar plăcea foarte tare să mă susțineți în ce am ales. Și da, cam atât acest episod. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Andrei 53. Ei, nici chiar. Și noi ne vedem. Să vedem data viitoare. Pa, pa!